Dacă tu nu stabilești prioritățile, o va face altcineva. Dacă tu nu ești clar cu tine însuți în privința lucrurilor care contează cel mai mult pentru tine, vei ajunge să trăiești viața conform priorităților altora. Ce înseamnă mai concret? Dacă nu stabilești tu obiectivele, vei sfârși prin a lucra pentru obiectivele al cuiva. Dacă nu spui nu atunci când ai nevoie, vei ajunge să faci mereu ce vor ceilalți, chiar dacă asta te epuizează sau te îndepărtează de ceea ce contează pentru tine. Dacă nu acorzi timp pentru lucrurile importante din viața ta, cum ar fi sănătatea, familia sau pasiunile, vei observa că timpul tău este acaparat de cerințele sau dorințele altor persoane, fie la muncă, fie în viața personală. În concluzie, atunci când tu nu îți stabilești prioritățile, viața ta va fi influențată de prioritățile altora, fie că este vorba de șef, colegi, prieteni sau chiar despre presiunile sociale. De aceea este esențial să fii conștient de ceea ce contează pentru tine și să faci alegeri care reflectă acele valori și obiective. Ce părere ai? Ai simțit vreodată că trăiești mai mult după agenda altora decât după a ta?